Uitați-vă cum arată. Este în pădure, în acest loc magnific. Oameni buni și frumoși, parcă am ajuns în paradis. Uitați-vă ce bine arată totul. Mâncăm și ne minunăm, nu putem să nu facem asta. Ne gândeam cât de frumoasă e locația asta și cât de bine este amplasată. Ok, și aveam și curiozitatea acum, evident, cam cât a costat toată distracția aici. Restaurantul și amplasarea acestei locații se închide cu această fermă. O fermă aici, unde ei își produc practic tot ceea ce pun în farfurie. Și asta mi se pare cel mai interesant. Ia uitați organizare, deci v-am spus, oamenii sunt la alt nivel. Acolo stau oamenii, fac poza. Aici este rândul. Acolo se face poza. Bună dimineața, oameni buni și frumoși! Astăzi începem ziua la Clay Tunnel, alături de o minunată gașcă pe care o avem aici alături de noi. Glumesc, m-am aciuiat și eu pe lângă ei. Cert este că ei sunt foarte mari fani poze și adunări de genul ăsta. La Clay Tunnel urmează să vedem o statuie, să facem o poză celebră, de aceea am și venit aici, dar pe lângă asta vrem să explorăm și locul. Așa că ce să mai zăbovim, fugim, că ia uitați că se umple. Este ora 9:10 și deja oamenii sunt pe aici destul de mulți. Începem tura printr-o vale, unde e plin de maimuțele. Vai, ce frumoase sunt florile astea! Ia uitați-vă cum atârnă așa, zici că sunt o grămadă de clopoței. Eu n-am pomenit nație mai fiartă și mai încântată de a face poze decât vietnamezii, vă spun sincer. N-am văzut așa ceva. Deci, efectiv, oamenii ăștia sunt disperați să facă poze. Deci aici, treaba cu pozele este dus la cu totul alt nivel, aș putea spune. Vin cu băi pregătiți, haine, trepied, se pun în poziții, știu scheme, deci nouă când am rugat eu... Trepiedul, ba da, l-avem la noi în Găzdan, da. Ia uitați-o. Și pe a noastră. Wow, ce tare avem asta. Și uitați și doamnele sunt îmbrăcate, dacă vă amintiți, în zonele de nord. Erau așa costumați cu floricele în spate, numai că doamnele au butaforii, se pare. Noi aici fiind în centru spre sud. Wow! Mai încet, Alex, mai încet. Hai, cam de asta, să dau picul jos. Este super funny până acum toată această zonă. Te simți ca într-un parc de distracții, ca la Disneyland. Aici mare domnul o înghețată, pe aici mai sunt niște copaci din ăștia făcuți din materiale, din fibră, probabil. Un artizanat, ia uite ce frumos aici, omul. Pictează și scriere, de fapt, de mână. Ia uitați-l pe acest domn cum face modelul acesta. Îl face numai din cuțit, așa. Îl decupează frumos, bucățică cu bucățică. Muncă de chinez, cum e vorba aceea. Aici e muncă de vietnamez. Să iasă așa model. Și să nici să nu-i se încurce modelul. Vedeți, îl trasează, îl face din pătrățele. Aici avem gara din Dalat. Și o biserică. Da. Și o biserică, din câte se pare, catolică. Am văzut și pe aici destul de multe. Aici e clar o replică, dar am văzut foarte multe biserici catolice în zonă. Liniște și pace. Pești nu? Pești vor fi, dar nu se văd. Uite, sunt câțiva. Și am ajuns la locul unde o să facem poza aceea spectaculoasă.
Cam asta este behind the scene, să înțelegeți cam care e treaba. Deci acolo e coada, acolo sunt oamenii și vedem cum ne strecurăm să facem poza aia frumoasă. Ia uitați organizare, deci v-am spus, oamenii sunt la alt nivel. Acolo stau oamenii de fapt poza, aici este rândul, acolo se face poza, hați, acolo e decorul, toată lumea fericită. Măcar mi se pare o formă de civilizație, să stea să aștepte fiecare să-și facă poza aia frumoasă și după aceea să fie în ghiorleala. Face sens. Stați să vedem ce scheme de poze au vietnamezii. Deci avem poza aceasta cu... Uite-ați minte că asta e cea fata asta e să facem cu inimioara. Pe fundal se vede că mai este cineva care mai face o poză. Altă schemă, cu mâna la cap. Poate soarele. Victory, ia să vedem. Am înțeles, dar nu e asta. Ia, că a intrat cineva în cadru, e domnul aici. Ia uite-l ce organizează. Ți-am zis că trebuie să fie la fel de incisiv ca ei. Uite, ia de la o parte. La o parte. Asta e. Doamna din fundal, după 5 minute, a rămas în aceeași poziție. Sperăm că nu i s-a pus vreun cărcel și a revenit. Iasmin are grijile omului care vrea poza perfectă. Voi face cumva să nu fie. Uitați-vă îngrijorarea pe care... Să nu cazi în apă. Deci vă rog eu mult, când vedeți postele ei de pe Instagram, dați-i like, pentru că uitați-vă care este struggle-ul. Ne-am trezit astăzi la prima oră, ne-am aranjat, ne-am îmbrăcat. La prima oră se putea și mai bine. Se putea și mai bine. Dacă era să fi fost fotografi profesioniști, trebuia să fim la ora 7, să nu fie nimeni în zonă. Deci trebuia să ne trezim la 6, la 6 jumate, să plecăm la 7 să fim aici. Corect. Și noi ne-am trezit la 7 și 20 din pat, am plecat la 8 și puțin și la 9 eram aici. Păi da. Am întârziat vreo 2 ore. Vă voierie așa un pic, ia. Să vedem cine urmează la poză. Juniorul. Iată-l pe Junior, hop. Nou stil de a atrage clienți aici la doamna la terasă. E cu pușcolci o mână. Și acum mai trece câte un client. Mai devreme a fost mai pe fază. Mai trage câte o armă în aer. Bine, ideea cu arma este că o să tragi aici să câștigi diverse. Cred că înainte să se pună aia, așa era. Înainte să se sfătuiască oamenii să stea la coadă, cred că așa era. Erau oameni și în apă. Îți dai seama ce era acolo? Ia uite, iată, de data bine că mi-a tras pe urechi, domnul. Are dopuri în alea și trage în continuu ca să-i atragă pe clienți. Ne-am făcut pozele, ne-am făcut distracția, uite și mai mulți acum. Ți-ai făcut fruncea lui ceas. Mi-am făcut fruncea, da? Și da, a fost chiar un loc frumos în care ne-am simțit bine, ne-am făcut pozele, am făcut salon printre localnici. A fost destul de complicat să facem câteva poze, dar într-un final a ieșit. A fost atracție parcă. Exact, uneori Dar chiar și. nu și-au făcut. Da. Și acum mergem să popăm ceva. Deci eu vă recomand acest loc, sincer, merită venit dacă vreți să vă relaxați. Dacă vă plac pozele, exact, cam asta este tematica principală de aici. Și cu cât mai devreme, cu atât mai bine. Ca să punctăm și acest aspect, costul a fost de 90.000, respectiv, deci 90.000 de dongi, în lei ar veni vreo 18 lei. Nu e nici mult, nici puțin, dar puteți, v-am spus, petrece lejer o 2-3 ore aici, așa că raportat investiție, calitatea timpului, merită. Într-o zonă izolată a parcului spre ieșire este și parcul tematic COVID. Ia uitați-vă cum arată virusul aici și cum le extrage ciocanul ăsta. Și sunt multe reprezentări pe aici care au această idee, această tematică. Hai să vă mai arăt câteva.
Localnicii nu prea se așa, nu se înghesuie să intre în acest parc. Poate au teamă, o reținere. Ia uitați și aici cu mâinile astea așa, cu virusul care rup de un țocan, cu globul pământesc, care, asta e o pipă din asta de-a știți, de tutun, care fumează relaxat și stă peste virus, că l-a biruit, am învins bocancul care calcă și strivește acest virus păcătos și așa mai departe. Ia uitați, care mai de care, cu imaginația lui, cred că a fost un concurs ceva și fiecare a venit cu interpretarea lui. Asta e o mănușă de box. Aici, uite, e legat de un copac, săpunul. Uitați-l ce agresiv e săpunul care distruge aici virusul. Da, o variantă drăguță de abordare și în curând mergem și la acest avion să vedem cum arată de pe partea cealaltă. Nu înainte de toate, aici am mai găsit ceva interesant. Aici un fel de judecător, ceva. Și virusii care sunt la închisoare aici, la ceva după gratie, uitați. I-a băgat la zdup. Da, foarte agile aceste reprezentări. Ia aici, uite, am mai găsit o mare seringă. Și uite, iarăși aici în închisoare cu ei. Virusii, condiții grele de detenție. Destul de funny, nu? Uite câta siringa bagă în... Exact, ăsta le-a făcut acum. Clar. Și cred că ți-am spus, a fost ceva concurs tematic, cine știe. Oricum e mare spațiu, poți să se mai extindă. Mamă, fii atentă că asta e o țepușă care i-a rezolvat pe toți dintr-unul. Vezi? Ca să nu mai zici tu că la noi Vlad Țepeș. Da, vaccinul, exact, și uite. Bam, 3 dintr-o lovitură. Pe drum spre masă am găsit ceva și mai interesant. Gyohadong. Ceva care... Uitați-vă cum arată. Este în pădure. Este o grămadă de construcții care mai interesante, asortate așa cu natura, integrate chiar. Ai putea spune că ești într-o țară nordică la cum arată totul. Ia uitați-vă ce frumos. Nu știm exact ce o fi pe aici, dar ne plimbăm un pic, cască în gura. Uitați ce frumos arată. Vila se închiriază probabil aici. Se vede bucătăria. N-arată rău deloc. Și din ce văd aici e spațiu, adică pătrunde aerul în interior. Ca un fel de grădină de vară. Vai, ce frumos! Super arhitectură aici. Și oamenii închiriază și stai aici între copăcei. Foarte frumos. Super. Ce loc minunat. Aici se pare că ajungem la bistro. Un bistro elegant așa, muzică. O chestii liniștite aici în mijlocul pădurii. Ia să vedem cum se prezintă. Super fain. Ne introducem așa treptat în acest loc magnifique. Un loc de liniște și pace. Uitați ce frumoase sunt mesele pe acolo, așa înșirate, în mijlocul naturii. Ia zi, care îți place? Uite acolo, la mesele astea, da. Cred că sunt... Auzi, dar cred că se poate intra? Uite pe aici. Cum e muzica asta? Cum e muzica? Și totul aici. Mi se pare ca fiind
pot opri din filmă, vă spun sincer. Se vede că tocmai ce-a plouat pe aici. Wow, băi, ce azi vine aici, poți să-ți fac poze direct. Ai tot ce-ți trebuie. Unde vrei să stăm? Bine ați venit. Luați un loc. De ce meu? Thank you. Oameni buni și frumoși, parcă am ajuns în paradis. Uitați-vă ce bine arată totul. Niște fish and chips, niște spring roll-uri din astea transparente și dacă mă ridic acum așa cu cadru, zici că suntem la Food Channel. Ia să punem și paharele astea așa, un pic aici să se vadă și un pic de culoare. Și ne-am coborât și cam asta a fost. Aici au și grătar, se pare băieții, să poți să faci seara să stai aici în natură. Varianta de mese mai extinse acolo. Doamna care stă numai pentru noi aici, se pare, nu s-a mișcat de aici. Și un soare care a intrat un pic în nord, dar parcă nu ne deranjează. Acesta este Vietnamul văzut așa, pur și simplu ne-am oprit. Nu era nimic planificat. Mâncam și ne minunam, nu putem să nu facem asta. Ne gândeam cât de frumoasă e locația asta și cât de bine este amplasată. O să vedem și la final costurile, dar nu ne gândim la ele. E un pic peste ceea ce știm noi în Vietnam, dar suntem convinși că merită. Adică, uitați-vă așa un pic cadrul ăsta cum arată. Iar muzica asta pe care o auziți din fundal nu este pusă din postproducție. Este muzica de aici. Ce interesante sunt spring roll-urile astea cu această foaie transparentă. De orez. De orez, da, și uite ce drăguț arată și... Vezi ce mănânci. Foarte fain. Și nu-s prăjite, e totul. Nu sunt prăjite, da. Numai legume, un pic de tofu, exact, vegane sunt astea. Și nouă ne place așa, mănânci lejer, da, super bun. Fish and chipsul clasic, bun, corect, a avut și un piure de mazăre, deci vă dăm feedback și pe mâncare, e bună, merită. Ok, și aveam și curiozitatea acum, evident, cam cât a costat toată distracția aici. 86 de lei, deci sunt 432.000 de dongi, ori 2, așa se face practic conversia cea mai rapidă. 86 de lei, tot ceea ce ați văzut aici. Aștept cu drag părerile voastre la secțiunea comentarii, dacă considerați că merită sau nu acest preț pentru tot ceea ce ați văzut aici. Hai că asta a fost, am trecut toate, ne-a dat pe spate, deci surpriza înainte de plecare. Nu e mare lucru că e de 40 de bani, dar așa s-a întâmplat și până acum. De fiecare dată ei, pe lângă faptul că nu-ți cer bacșiș, când îți aduc restul, rotunjesc în favoarea ta. Adică dacă au să-ți aducă 2,40 lei, nu, dacă au să-ți aducă 2,20 lei, ți aduc 2,50 lei. Sau dacă au să-ți aducă 2,80 lei, ți aduc 3 lei rest. Știi, că adică îți rotunjesc și îți dau mai mulți bani ție înapoi. Unde am mai întâlnit noi așa ceva? Și dacă le dai bacșiș, se întorc ca și cum a fost greșit și ți dau înapoi. Da, asta e cel mai interesant. Deci e ca și cum noi am fi dat de la 86 de lei, am fi dat 1.000.000, să zic așa ca exemplu, da? Și în loc să... Ți aducă 14 lei, ți aduc 15. Da. Și dacă vrei să-i lași... să-i dai după aia bacșiș și zice... Nu știu, pe tu zici... Nu, fără. Ah, thank you. Da, așa, trebuie să insiști. Da, și oricum nu apreciază la final, pentru că li se pare, cred că nejustificat, știi? Și zic, băi, de ce mi-a fi dat-o? Sigur, o fi înțeles ce face, știi? Da, fabulos. Deci, din punctul ăsta de vedere, mi se pare fascinant. Încheiem aici transmisiunea. Vom merge imediat să facem și niște poze pe aici, deci urmează niște chestii cinematice, să le spunem așa, cinematografice în materialele noastre.
Oricum plecăm de aici cu o stare dumnezeiască. Dumnezeiască, așa ceva mai rar. Putem rămâne aici? Poate au o cameră. De ce nu? Aș rămâne și mai mult aici. Prea frumos. Și acum am plecat așa să cutreierăm prin pădure pe aici. Este un drum către o fermă din ce se explică pe aici. Aici este restaurantul. Să vedem cum se arată treaba cu ferma. Restaurantul și amplasarea acestei locații se închide cu această fermă. O fermă aici unde ei își produc practic tot ceea ce pun în farfurie. Și asta mi se pare cel mai interesant. Ia uitați, intrăm peste domnul aici și ia să vedem ce cultivă ei pe aici. Hai, Iasmin, să facem inspecția câmpului. Tu și așa ești cu aia de oră pe cap, ești direct agricultor. Deci să nu intrăm pe recoltă. Asta e problema. Da? Aici e un om care îngrijește. Ce am mâncat noi practic mai devreme este crescut aici. Salată. Deci zice să nu ne băgăm pe o cultură. Da, face sens. Ia uite și mai sus, stai să vezi că avem și solari. Ia uite. Foarte tare. Hai să îndrăznim. Să arătăm aici oamenilor de acasă ce se cultivă. Hello! Ce se cultivă pe aici. Eu cred că asta e salată. Ok. Asta ce-o fi? Uite, aia cred că e ceapă sau ceva, nu? Nu? Wow! Ce? What is that? Bananele, ia uite. Și repar roșii? Nu știu, dar uite bananele câte sunt. Wow, come on! Da, aici, hai, ce mai știi să-mi spui, Iasmin, că asta nu știu ce. Multe feluri de salată, Da? dar nu văd morcovi. Dar ăștia nu ar fi morcovi, nu. Hai să mai vedem, ce mai avem? Mărar, asta o fi mărar. Ne-am băgat noi aici, ne dăm specialiști, îți dai seama ce o râd de oameni de acasă, că habar n-avem ce e în pământ. Dar în orice caz, ferma e frumoasă. Pe aici culturile, vedeți, e făcut așa în terase. Foarte tare. Mergem până sus, până în capăt. La omul ăsta aici în ogradă. Să vedem ce mai descoperim. Aici, uite, o șezătoare, așa. Stai. Și te uiți la pești. Stai aici, în liniște, așa, uite, te pui aici pe scaunelul ăsta. Susură apa la ureche. Te pui aici frumos. Și te uiți în zarea și ea. Ai de cap. Nu-i prea rău. Sau căpșuni? Căpșuni parafiale. Astea sigur sunt căpșuni. 100. Peștii de-ai mâncat noi? 100%. Peștii din ăsta am mâncat noi? No, asta e din la decorativ. Ia, hai să mai vedem. Puțin, ce sunt astea? Păi nu știu ce sunt, că omul... Vinete? Habar, Dacă sunt vinete. habar nu am. O să-i arătăm, doamne, de la cazare și o să o întrebăm ce sunt astea. Știi, fă o poză ca să o întrebăm, că noi suntem rătăciți pe... Da, de la cazare care nu știe engleză. Nimic nu știe, nicio babă de engleză nu știe. Vino mai încoace că, uite, mai e un loc de șezut acolo. Nu, dar nu ai cum să-i pui ăsta. Nu o luăm prin răsad, o luăm numai pe unde e marcat. Ăștia ce-or fi? Ăștia parcă sunt, uite, ca niște castraveți sau... Crezi că o fi merele alea de fi, da, doamna? Vezi? Uite, dar arată ca niște dovlecii, așa. Ia uite-le. Astea. Deci ca să vedeți ce diversitate avem în natură aici. Că sunt atâtea chestii pe care nici nu le știm. Bun. Ia să vedem. Ce mai are domnul pe aici? Fai, dar uite că e o combinație asta foarte interesantă de
Pădure de pini cu banane, deci cu pădure tropicală, așa ceva n-am... Hai și mai sus. Așa ceva n-am învățat la geografie. Cum să fie combinație de pădure de pini, de conifere, combinată cu bananieri. Ia uite, mai vin niște oameni din deal. Să mergem încolo. La o rezărie cu tine. Vezi că mai sunt și niște plante din astea mov. Din asta or face ceaiurile, din asta de pe dreapta. Vezi? Asta e mov. Și banane. Aici, la tot pasul. Vai, ce frumusețe aici. Și așa liniște. Ce vizită minunată. Deci nu numai că am fost și am mâncat ceva super bun, dar am și ajuns în acest loc minunat. La ferma Vesel aici. Am văzut, ai un bondar, o viespe, ceva. Dă-i pace. Așa e notă. Uite găinile. Ia. Am ajuns și la găinile. Ia să le vedem. Ia uite-le. Ca la noi ținute în țară, dar astea chiar sunt vesele, ce uite-le. Ia uite-le cum. Așa face că. Ia uite. Ia să le vedem. Uf! Te tot să că vezi pe aia. Lasă-mă că spune că găinușile. Dă-le ceva verdeață, dar nu cred că e bine să le dăm. Să nu ne strică meniul. Uite că mănâncă. Mănâncă prin gard, nu? Fie plante, nu știu care. Uite-te ce față are asta. Sper să mănânci viespe asta. Ia. Gălu, nu mai scap de ea. E o viespe care îți dă tăcură, uite-te. Păi ce fac? O să plece la mână. Probabil că mirosim altceva. Ce puternic a fost. Da, a luat-o direct, nu? Ia uite cocoșul, ia ce treabă are, uite-l. Toate găinile s-au dus acolo să vadă. Mișcarea cocoșului. Gingalinghi. Da. După ce am plecat de la găini, am găsit și o plantă de apartament. Nu cred că mai e nimic. Se pare că nu. Cam aici. Bine, mai e platoul ăla încolo, dar plăcerea a fost făcută. Hai să coborâm și în dreapta să vedem ce mai era. Doamne, cum arată verdele ăsta pe cameră și credeți-mă că nu este pe atât de aprins pe cât este în realitate. Numai pe aici nu am ajuns. Hai să vedem cum arată. Și în acest colț ferma. Pare a fi un loc destinat nouă turiștilor. Uite, să stai așa aici. Sunt niște hamace din astea în care stai un pic și le nevești. Un pic așa, cât să te uiți în zare. Vezi că și pe acolo sunt niște plante. Și uitați ce frumos e aici. Stai și te uiți. Ia uite ce mai avem aici. Vezi? Papaya? Papaya. Încă nu este sezonul de papaya, dar este plantat. Da, și aici stai la umbră. Stai aici frumos pe un scaun. Te uiți așa în zare și zici, băi frate, ce-o fi mă cu viața asta încotro? Ne pregătim să pornim de aici și ce să vă spunem, eu îi dau un 10 acestui loc. Pentru că în primul rând n-a fost absolut nimic planificat, pur și simplu mergeam pe drum și am văzut, am studiat un pic, am plăcut, am venit. Masa și amplasarea, ați văzut locul, este absolut minunat. Partea asta cu ferma de unde vezi practic ce mănânci, mi s-a părut iarăși foarte tare. Și putem spune că am avut parte de o experiență absolut minunată, superbă și sperăm că și vă va plăcut ceea ce v-am arătat aici. Așa că dacă apreciați și vreți să continuăm, nu uitați să dați un like, un subscribe, un comentariu
și să ne încurajați să continuăm să facem ceea ce se întâmplă aici. Vă pupăm!